Și ai mai lucrat ceva azi? Băi, n-am avut timp, a trebuit să am grijă de cei 1500 de prieteni de pe Facebook. Da, ai de dat 2000 de like-uri zilnic. Și tu ce faci când chiar faci ceva? Bă, tu chiar nu-mi urmărești wall-ul, scriu un articol pe blog, pe oră, mai dau drumul la o campanie, ba la o promoție. Sau strici campaniile altora. Le omori animalele în farmville, le otrăvești fântânile. Uite, mă faci pe mine hater. Noi campanii sunt pur și simplu proaste. Ia să zic eu cum se treaba. Știi ce? Ia să ții cu niște hi-fi-viste, să le convertezi la Facebook și să vă faceți un fanpage. Eu m-am săturat să stau cu un tip care își trăiește viața pe Facebook. Păi și cu concursul pe care l-am câștigat pe Facebook, ce facem? Era pentru amândoi. Ce faci, băi? Iar te-ai despărțit de prietena? Bă, eu nu mai înțeleg femeile astea, mă. Nu dă like, nu dau accept la nimic din ce zic. Da, s-a sfârșit lumea. Nu mai ești un relationship și pică tot. Ia zi, a câta era? A 13-a, mă, asta era the one. Ghinion, mă. Păi tu îți dai seama ce ai făcut? Ai lăsat toată regia fără internet 16 ore de colaps. Oamenii ăștia au muncit pe bănci ca să o repună în funcțiune. Uite aici, mă. Ore suplimentare de plătit, le vezi? Uite, ore suplimentare. Explică-ne și nouă. Cui trebuie o rețea socială? Cred că meriți puțină recunoștință. Da. Recunoștință pentru ce? Ha? Pentru ce? Deci tu îți dai seama ce ai făcut? Tragem. Spune și mie, cui trebuie o rețea socială? I'ma be on the next level. I'ma be rocking over that bass trap. I'ma be making all them deals you wanna do. I'ma be